Te crezi important? Te crezi, frate omule, buricul pământului și al universului? Te mândrești în inima și mintea ta și te așezi mai presus de Dumnezeu? Iată Iov ce spune în întristarea sufletului său. Iov a luat cuvântul și a zis: știu bine că este așa. Și cum ar putea omul să-și scoată dreptate înaintea lui Dumnezeu? Dacă ar voi să se certe cu el, din 1000 de lucruri n-ar putea să răspundă la unul singur. Ale lui sunt înțelepciunea și atotputernicia. Cine i s-ar putea împotrivi fără să fie pedepsit? El mută deodată munții și îi răstoarnă în mânia sa. Zguduie pământul din temelia lui, de îi se clatină stâlpii. Poruncește soarelui și soarele nu mai răsare și ține stelele sub pecetea lui. Numai el întinde cerurile și umblă pe înălțimile mării. El a făcut ursa mare, luceafărul de seară și ralițele și stelele din ținuturile de miază zi. El face lucruri mari și nepătrunse, minuni fără de număr. Iată, el trece pe lângă mine și nu-l văd, se duce și nu-l zăresc. Dacă apucă el, cine îl va opri? Cine îi va zice ce faci? Dumnezeu nu-și întoarce mânia, sub el se pleacă toți sprijinitorii mândriei. Și eu cum să-i răspund? Ce cuvinte să aleg? Chiar dacă aș avea dreptate, nu i-aș răspunde. Nu pot decât să mă rog judecătorului. Și chiar dacă m-ar asculta când îl chem, tot n-aș putea crede că mi-a ascultat glasul. El, care mă izbăvește ca într-o furtună, care mi mulțește fără pricină rănile, care nu mă lasă să răsuflu, mă satură de amărăciune. Să alerg la putere? El este atotputernic. La dreptate? Cine mă va apăra? Oricâtă dreptate aș avea, gura mea mă va osândi și oricât de nevinovat aș fi, el mă va arăta ca vinovat. Mâinile tale m-au zidit și m-au făcut, ele m-au întocmit în întregime și tu să mă nimicești. Adu-ți aminte că tu m-ai lucrat ca lutul și vrei din nou să mă prefaci în țărână? Nu mai mulți ca laptele, nu m-ai închegat ca brânza, m-ai îmbrăcat cu piele și carne, m-ai țesut cu oase și vine. Mi-ai dat bunăvoința ta și viața, m-ai păstrat cu suflarea prin îngrijirile și paza ta. Și Dumnezeu îi răspunde lui Iov și prin Iov și nouă tuturor, celor care ne mândrim și uităm să ne smerim. Domnul a răspuns lui Iov din mijlocul furtunii și a zis: cine este cel ce mi-ntunecă planurile prin cuvântări fără pricepere? Încingeți mijlocul ca un viteaz, ca eu să te întreb și tu să mă înveți. Unde erai tu când am întemeiat pământul? Spune dacă ai pricepere. Cine i-a hotărât măsurile, știi? Sau cine a întins frânghia de măsurat peste el? Pe ce sunt sprijinite temeliile lui? Sau cine i-a pus piatra din capul unghiului? Atunci când stelele dimineții izbucneau în cântări de bucurie și când toți fiii lui Dumnezeu scoteau strigăte de veselie? Cine a închis marea cu porți când s-a aruncat din pântecele mamei ei? Când i-am făcut haină din nor și scutece din întuneric? Când i-am pus hotar și când i-am pus zăvoare și porți? Când am zis: până aici să vii, să nu treci mai departe, aici să ți se oprească mândria valurilor tale. De când ești, ai poruncit tu dimineții? Ai arătat zorilor locul lor ca să apuce capetele pământului și să scuture pe cei răi de pe el? Ca pământul să se schimbe ca lutul pe care se pune o pecete și toate lucrurile să se arate îmbrăcate ca în haina lor adevărată? Pentru ca cei răi să fie lipsiți de lumina lor și brațul care se ridică să fie zdrobit? Ai pătruns tu până la izvoarele mării? Sau te-ai plimbat tu prin fundurile adâncului? Ți s-au deschis porțile morții? Sau ai văzut tu porțile umbrei morții? Ai cuprins tu cu privirea întinderea pământului? Vorbește dacă știi toate aceste lucruri. Unde este drumul care duce la lăcașul luminii? Și întunericul unde și are locuința? Poți să le urmărești până la hotarul lor și să cunoști cărările locuinței lor? Ai ajuns tu până la cămările zăpezii? Ai văzut tu cămările grindinei?
pe care le păstrezi pentru vremurile de strâmtoare, pentru zilele de război și de bătălie? Pe ce cale se împarte lumina și pe ce cale se împrăștie vântul de răsărit pe pământ? Cine a deschis un loc de scurgere ploii și a însemnat drumul fulgerului și al tunetului, pentru ca să cadă ploaia pe un pământ fără locuitori, pe un pustiu unde nu sunt oameni, pentru ca să adape locurile pustii și uscate și ca să facă să încolțească și să răsară iarba? Are ploaia, Tată? Cine dă naștere picăturilor de rouă? Din al cui sân iese gheața și cine naște promoroaca cerului, ca apele să se îngroașe ca o piatră și fața adâncului să se întărească? Cunoști tu legile cerului? Sau tu îi orânduiești stăpânirea pe pământ? Îți înalți tu glasul până la nori ca să chem să te acopere râuri de ape? Poți tu să arunci fulgerile ca să plece? Îți zic ele, iată-ne? Cine a pus înțelepciunea în negura norilor sau cine a dat pricepere întocmirii văzduhului? Cine poate să numere norii cu înțelepciune și să verse burdufurile cerurilor pentru ca să înceapă pulberea să facă noroi și bulgării de pământ să se lipească împreună? Așadar, fraților, iubiților, și noi să-i răspundem Domnului precum Iov, cu smerenie și umilință. Iov a răspuns Domnului și a zis: știu că tu poți totul și că nimic nu poate sta împotriva gândurilor tale. Cine este acela care are nebunia să-mi întunece planurile? Da, am vorbit fără să le înțeleg, de minuni care sunt mai presus de mine și pe care nu le pricep. Ascultă-mă și voi vorbi, te voi întreba și mă vei învăța. Urechea mea auzise vorbindu-se de tine, dar acum ochiul meu te-a văzut. De aceea mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în țărână și cenușă. Și noi l-am văzut pe Dumnezeu, căci Domnul ni s-a arătat prin Domnul și Dumnezeul nostru Iisus Hristos, Fiul Său cel unul născut de o ființă cu Tatăl. Iubiților, să avem smerenie și ascultare față de Dumnezeu, căci doar așa ne vom învrednici a auzi cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos când va veni într-o slava Sa. Atunci împăratul va zice celor de-a dreapta Lui: veniți binecuvântații Tatălui meu, demoșteniți împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Să fiți binecuvântați!